Polițiștii din cadrul Serviciului Investigarea Fraudelor au luat la controlat bazarul și piața mare din municipiul Suceava. Scopul a fost acela de a combate evaziunea fiscală și comerțul ilicit. Rezultatele: 24 de amenzi în cuantum de peste 27.000 de lei și lustre, lenjerie de pat și detergenți confiscate în valoare de 4.220 de lei. Astfel, o societate de marochinărie nu avea în evidențele contabile toate veniturile obținute din activitățile comerciale desfășurate. Patronul s-a ales cu dosar penal pentru evaziune fiscală. Un administrator de la o altă firmă care comercializa lenjerii de pat nu a putut face dovada provenienței unei părți din bunuri și a rămas fără marfa în valoare de 550 de lei. Nici piețele din alte localități nu au fost uitate. Tot joi, Poliția municipiului Rădăuți a organizat o acțiune pentru prevenirea și combaterea ilegalităților de natură economico-financiară din piețele Marginea, Straja și Ulma. Și acolo s-au înregistrat nereguli, au fost aplicate 45 de amenzi în valoare de peste 12.000 de lei și au fost confiscate bunuri în valoare de aproximativ 2.000 de lei. După ce săptămâna trecută comisarii gărzii financiare au sigilat sute de standuri din complexele Europa și Dragonul Roșu din București, s-a produs multă neliniște și în rândul celor care își desfășoară activitatea în bazarul din Unca Sucevei. Deși o zi normală de luni însemna aprovizionarea standurilor cu marfă, luni dimineață comercianții mai degrabă goleau chioșcurile de frica unor razii.